Administrația Națională de Meteorologie a precizat că în următoarele două săptămâni valorile termice vor fi ușor mai coborâte decât cele specifice perioadei în aproape toate regiunile țării, cu maxime de 24 de grade Celsius și minime de 0 grade, în timp ce probabilitatea pentru precipitații va fi mai ridicată în prima parte a intervalului. În Moldova, în primele două zile, media maximelor va fi de 21-22 de grade Celsius. Apoi, temperatura aerului va scădea până spre valori de 14-15 grade în ziua de 28 aprilie. Ulterior, vremea se va încălzi treptat, astfel încât în data de 5 mai, media regională a maximelor va fi de până la 19 grade. Ulterior acestei date și până la sfârșitul intervalului, variațiile vor fi nesemnificative, maxima regională fiind de 18-19 grade în medie. Minimele vor scădea de la 10 grade în medie la începutul intervalului spre valori în jurul la 7 grade în data de 27 aprilie. Apoi vor crește ușor până spre 8 grade în data de 28 aprilie și ulterior acestei date va scădea din nou. De această dată până spre valori de 5 grade în 30 aprilie și 1 mai. După data de 1 mai, tendința este de ușoară creștere, astfel încât media regională intervalului 2-8 mai va fi de 6-8 grade Celsius. Probabilitatea pentru precipitații va fi mai mare în intervalul 25-28 aprilie, apoi în intervalul 4-8 mai.